de Y3 Fox, Whisky Lima, Y3 Fox, Whisky Lima. Da, Y3 Fox, Whisky Lima, Y3 Charlie, Bravo, Sierra. Hai că nu era mers la tot frecvența ta, sper că acum se aude mai bine. Y3 Charlie, Bravo, Sierra. Ok, controlul tura următoare, la ureche oricum ești foarte bine, peste 5-9. Y3 Fox, Whisky Lima, din Kilo November 2-4 și X-Ray Lima, 2-4 și X-Ray Lima. Și la tine microfonul, Edi. Y3 Charlie, Bravo Sierra de Y3 Fox, Whisky Lima. Dar Y3 Fox, Whisky Lima, Y3 Charlie, Bravo Sierra, dar uite că ne auzim. Oricum, antena este spre niște clădiri pe aici, dar fiind aproape ne ajută mult. Da, ok, Adi, asta a început concursul sau o facem când lucrezi cu Jack? Da, e perioada de concurs, deci pot să-ți dau și controlul. De la mine e 59001, 59001 din Kilo November 2-4 și X-Ray Lima, 2-4 și X-Ray Lima și numai puțin, și la minutul și 2 acum. Da, Roger, o secundă ca să scriu și eu. De la mine ai control tot 59001 din Kilo November 34 Alfa Lima, Kilo November 34 Alfa Lima, deci te rog să notezi acolo Y3 Charlie, Bravo Sierra portabil, Y3 Charlie, Bravo Sierra portabil din Kilo November 34 Alfa Lima, să mai spui și mie odată locatorul Y3 Fox, Whisky Lima, Y3 Charlie, Bravo Sierra portabil. Perfect, aici Y3 Fox, Whisky Lima pentru Y3 Charlie, Bravo Sierra și portabil. Foarte bun semnalul Edi, S9 pe S-metru. Deci Kilo November 2-4 și X-Ray Lima, 2-4 și X-Ray Lima. Te-am trecut portabil, fără de probleme. La mine un transverter Y4 HFU și 200 de mW într-o antenă Svenska de 40 de cm, un prime focus. Uite, o și filmez acum. O să o vezi pe filmare mai târziu. Y3 Charlie, Bravo Sierra portabil, Y3 Fox, Whisky Lima, 5760.200. Da, Roger Cristi, mersi mult, da. La mine aici eu am ascut parablica cu ceva puțin mai pânaltă. Aici ai un transverter de la Chile. I-am atașat și o bază de timp din asta pe un TCI, un Vnix de 10 MHz care e foarte precis ca să fie frecvența cât mai bună și îl pilotez cu un Foxtang, cu un Icon 705. Am și o să testez data viitoare tura, nu acum, în altă zi, cam și cu, de fapt pentru că ăla a fost reglată scola cu un FT290 dar între timp a venit ăsta și l-am pus pe ăsta aici. Dar acum am scos amplificatorul de intrare pe 144, era 5 și 9. Acum ești 8 jumate, ceva de genul ăsta pe S-metru, că nu era nevoie, l-a băgat și mult zgomot și probabil că ar mai trebui să reduc eu din nivelul de la transverter. Cam asta. Sunt și un amplificator care la ieșirea din mufă scoate un watt. Cam asta e. Bun, mersi mult de legătură și cât mai multe legături în concurs, probabil că nu o să fie multe stații. Nu știu, pe direcția poate încerci cu stațiunea din 7 cu care a lucrat în zilele trecute chiar după munte. Probabil că sare peste blocurile de vis-a-vis. Y3 Fox, Whisky Lima, Y3 Charlie, Bravo Sierra portabil. Aici Y3 Fox, Whisky Lima revine pentru Y3 Charlie, Bravo Sierra portabil. Foarte bine copiat, Edi. Merge foarte bine transverterul. Și la mine pilotat tot cu un OCXO de 10 mega.
că altfel fuge și e foarte stabil. Am o diferență de 9 kHz față de să zicem 144-200. Mi indică 209 pe stație, dar l-am lăsat intenționat așa ca să nu fie niciun fel de problemă vreodată că ne încurcăm când se lucrează în benzile de jos. Cam asta e, ce să zic, nebunie. Mulțumim mult pentru prima legătură în 5,7 și oricând cu mare plăcere, dacă e ceva de vreun test, de vreo probă, mie mi-a 10 minute să pornesc agregatele. YO3 Charlie Bravo Sierra portabil, YO3 Fox Whiskey Lima. YO3 Fox Lima, YO3 Charlie Bravo Sierra portabil. Bine, mersi mult.